Un sat peste care soarele vine de peste coline împădurite, un sat în care oamenii urcă dealuri spre vis și le vezi spre câmpuri cu grâne mângâiate de vânturi. Un sat în care pacea și împăcarea se aștern peste case și oameni, torcând firul nesfârșit al eternității. Ciobalaccia. Comuna Ciobalaccia are în componența sa 3 sate: Victorovca, Ciobalaccia și Flocoasa. Nu a existat niciodată hotar între ele, iar ceea ce le-a legat a fost dorința de a fi împreună la bine și la greu. Pădurea și dumbravele de lângă Ciobalaccia ne lasă să înțelegem că acum circa 300 de ani, primii locuitori ai satului au venit să se așeze pe pământuri de lângă codrul Titici, în locuri ferite de vânturi și găsite ușor de apele cerului. Acum Ciobalaccia are peste 3500 de locuitori. Trăiesc în pace și în înțelegere și Я съм горда, защото аз съм селянката от това село. Нашите прадеди са дошли от България и са населили тук, защото хан Борис е представен като нашият pradядо. Ciobalaccia este 100 de ani de când familia Victorov aduce pe moșia sa câteva familii de bulgari. Acum în Victorovca locuiesc aproape 1000 de bulgari și peste 500. La Ciobalaccia există și un centru medical cu medici în care oamenii au toată încrederea, cu toate câte sunt necesare pentru a pune un om pe picioare. Centrul de Sănătate Ciobalaccia deservește o populație de 6199 persoane, adică se includ 5 sate. În satul Ciobalaccia, 2084 de persoane, dintre care 2046 sunt persoane asigurate, adică populația este angajată, lucrează în cooperativa agricolă, fabrica de vin. În centrul de sănătate activează staționarul de zi, care a început activitatea anul acesta, cu 4 paturi. Staționarul de zi, adică asigurăm tratamentul gratuit al pacienților cu boli cronice în acutizare, gratuit, compensat total. Centrul de sănătate, adică a fost reparat anul trecut, a fost efectuată o reparație capitală. Până anul trecut activa numai etajul 1, adică toate asistentele doctorului tot erau la etajul 1, de anul trecut, adică a fost ridicat și etajul 2 amenajat cu cabinete speciale, ceea ce dă o posibilitate de a activa mai eficient. Acest lucru, reparația capitală, a fost efectuată cu sprijinul gospodăriei, cu sprijinul cooperativei agricole și deosebit domnului președinte și un rol important deci, a fost a fostului șef, medic șef al Centrului de Sănătate, domnul Dimitriu. Țineau în mână abecedarul. Cât de mari au crescut, cât de plini de speranțe sunt fetele și feciorii satului Ciobalaccia. Cu această cărțulie, voi aveți dreptul la toate. Este un carnet care vă dă voie să deschideți ușile în orice școală superioară din Republică și din alte țări. Spunând acestea, vă înmânez documentele de bacalaureat, vă doresc încă o dată sănătate și multe succese. Ți-aduc profunde mulțumiri învățătoare. Știu, vieții mele fericire tu ei dat. Aveai în ochii înțelepți atâta soare, căldura lor ne-a mângâiat neîncetat.